Salut, sunt Vicky. Astăzi vom vedea cum putem insera un fișier audio într-o prezentare PowerPoint, în așa fel încât să poată fi rulat chiar dacă prezentarea este transferată pe un alt calculator sau trimisă prin e-mail, uploadată pe net. Așadar, deschidem o prezentare în PowerPoint. Eu am ales pentru exercițiul de astăzi o prezentare cu perle de ale copiilor. Ce avem de făcut? Clic pe meniul Inserare și în partea dreaptă găsim Sunet. Alegem fișierul audio pe care îl dorim ca fundal. Suntem întrebați cum dorim să pornească sunetul în expunerea de diapozitive. Eu aleg în mod automat. Și observăm, a apărut un icon care simbolizează un difuzor, ceea ce ne duce cu gândul la fișierul de sunet, la fundalul de sunet. În momentul în care acest icon este selectat, apare în partea de sus un meniu specific. Este vorba de instrumente sunet. Dacă dezactivez, fac un click în afara iconului, acel meniu dispare. Deci, pentru a activa meniul de sunet, click pe difuzor, click pe instrumente sunet și să vedem ce opțiuni avem. Prima este examinare. Așa, deci putem să ascultăm sunetul inserat. La redare alegem se redă pe parcursul diapozitivelor, așa încât dacă trecem de la primul slide la următorul, să nu se oprească sunetul. Deci sunetul să fie continuu până la sfârșitul prezentării. O altă opțiune este dimensiunea maximă a fișierului de sunet. Prestabilit, PowerPoint 2007 are 100 kiloocteți. Dacă fișierul nostru audio este mai mare, atunci va trebui să modificați acest număr. Cu cât numărul pe care îl scrieți este mai mare, cu atât puteți insera fișiere mai mari. Fișierul din exercițiul de astăzi ocupă 1,01 MB, deci chiar dacă aici am setat 35.000 kiloocteți, înseamnă că pot să inserez un fișier de peste 30 de mega, ceea ce nu este cazul în situația de față. Așadar, setările sunt făcute, nu rămâne decât să dăm Save. După ce am salvat, putem închide fișierul sau putem să îl salvăm ca o expunere PowerPoint. Dăm salvare, închid editorul, da? Și deschid prezentarea. Observăm, este activ. Chiar dacă trec la slide-ul următor, sunetul continuă să fie redat. Cam atât pentru astăzi. Până data viitoare, numai bine!